Salut băieți și fete, astăzi ne vom juca niște rifles. Intro-urile noastre vechi. O să vedem un episod fain. Bro, se aude prea tare pentru voi, stați puțin ieșiți, că dau eu aici mai ușor. Da. Bun. Dăm un meci de încălzire pe... Bun, dăm direct la rank. Dar la rank avem nevoie de autoim, că-s transferați și nu m-am jucat de mult. Bun. Asta e bine să-l dai la maxim? Nu știu. Scrie auto și attrag time. Bă, cred că e folos, nu? Sper. Ok, nu e de folos. Măcar îl avem acum. Oamenii mei. Bun. Bine, m-am jucat azi un meci. Ba nu. Ba da. 3 meciuri m-am jucat, da? Să fim sinceri. Da, de dimineață. Mai de dimineață, așa. Așa. Dar, mă jucai contra un prieten mai slab. Așa, îi bătui foarte ușor și eu nici nu mai știam să joc. Banează village. Bun. Ori sniper, ori RPG. Ce banezi? O, bană frizreiu, bro. Ok. Bine. Oamenii mei. Ce dacă nu bană frizreiu, bă, ăsta. Și la vreau. Îi dădea mai de frizrei. Bine, nici nu vreau. Toți erau. Ce mă ăla? Ăla e cuțit? Oamenii mei, îți dau tot ce vrei. Oamenii mei, care îți dau tot ce vrei. Oamenii mei, îți dau tot ce vrei. Uite-l pe fraier, ia uite-l. Hai, vino încă. Ce poți să-i faci lui ăsta? Mi-ai explicat și mie ce pot să-i fac lui ăsta. Când o să mă ce pot să-i fac lui ăsta? Pura mai... Ce are, bă, ăsta de se mișcă așa? Asta ceva pe PC-ul de ăla profesional, direct, mare nebunie. Își dă med. Are medul de se dus altundeva. Bă, uite-te med, că îi dă de 120. Are med. În primul rând, cum să joci cu med? În primul rând, da, trebuia să o zic. Cum Dumnezeu să joci cu med? Cea mai de nabi. Aia? Ok. Și... Ok, de nabi când ai autoimul. Când nu dai nimic. Dacă joacă cu autoimul, nebro. De unde ești? Ți-e frică să ieși din casă? Paparat. O, las, stai tu mai la îndepărtare dacă se poate. Bă, ăsta zboară. Unde ești? Trebuia să o zic, da? Zboară! De jos. Înțelegeți de ce joacă unii oameni cu script? Că și alții joacă. Logica lui mare. Bă, cu ce te duci? Flare gun. Bă, cum să joci, bă, cu flare gun-ul în 2025?
Tot ce vrei. Ce faci, mă? Șobo! De ce îți dai med șobo? Șobo, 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 șobo. Șobo, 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 tu ești un șobolan. Știi că tu ești un șobolan? Nu, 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 pleacă. Nu! Pleacă! Dale, play. Dale, play. Tu ce vrei? Oamenii mei, oamenii mei. N-am cu medul. Că tu joci cu medul, bă, că ești bun. Tu joci cu medul. Nu. Ne, ce face așa scârbă? Bă, urâtaniu. Urâtaniu, ia vină încă să-ți arăt schimb. Doamne să mă ferească Dumnezeu să mai dau de așa ceva. Doamne să mă ferească Dumnezeu să mai dau. Ce e asta? What the hell? Ok, ciudat. Cât costă? 300? Mult. Nu mi se pare OP. 300. Bine, mi se pare OP, dar n-ai de cam napi. 250 repstă. Mamă, ăsta vreau, da? Costă prea mult. Costă prea mult. Cât costă, mă? Cât costă, mă? 5.000. What? What the fuck? Oamenii mei, dau ce vrei. Ok. Te cred că nu o să mai jucăm la rank. Și cred că nu cred că mai îmi scot autoimul, că dau doar asta. Bă, cum să dai, bă, med? Te crezi bun, dar joci cu medul. Cum vine asta? Te crezi bun, dar joci cu medul. Bă, înțeleg, joci la 1v1, se nervezi pe ea. Și pe mine mă enervează puțin, da? Aici. Joci cu 1v1 doar ca să faci rank. De ce? N-are logică. Jucați, bă, cu viața voastră dacă aveți tupeu. Da, o să fie. Ok. Nu. Bă. Da, ăsta e cel mai de spamator. Că mă enervează skin-ul ăsta. Să mi se face ok, să bag la mine. Ciuculețul acesta. Părea mai te plemoi pe aici. Șobolane. Măi, mă, șobolane. Șobo. Șobolan. Bă, șobo. Șobolan. Ok, șobo. Ok. Vrei să dăm așa, da? Ți se pare ok, da? Ți se pare că e cum să mă bag, nu? Vreau să-ți contrazic acest lucru. Hai să contrazic acest lucru, fenomen. Ok. Eu când zic că bag serios, eu bag serios.
Bun. Oamenii mei, tot ce unde fugi? Fugi, n-ai unde să te ascunzi. Fugi, n-ai unde să te ascunzi. Bă, lasă. Fii atent că cu revolverul îl baci, are RPG-ul. Avea RPG-ul și îl bătu cu revolverul. De ce? Ok, nu vreau să aud. Că joci cu RPG-ul, cu blablabla. Ok. Voi n-ai. Ce nu înțelegi? Că n-ai voie. Tu vrei să-și vedem. Ia. M-am săturat de voi, copii spamatori. Ai cu bani acum să vă zic. Ce faci, mă? Măi, mă! Ha. Ok. Consum. Ok. Deja nu vrei să joc. Deja. Sau ce? Dacă mă frate, n-am nicio problemă cu asta, să te aștept. Nu te-ești Bă, mai dă-l. Să nu zic asta. O să-i rău de tot. Bă, dar mai spamești mult cu ăla. Mai de nap decât auto-aim cu sniper, mi se pare. Sau. Daily match. De rematch. Bă, te... Nu mai suport pe ăștia, mamă. Eu vreau să joc. Ok. Deja. Ia, o să facem asta. Ok, frumos. Da. Ok, clim de clim. Ok. Hai, domnii mei, să văd cine viu, domnul, și intră.
intrați! Ok. Bine. Aștept cât am chef. Nu când vreți voi. Haide, mă, tată. Deja mă enervai pe ăștia, bă. Stai. Mă enervai pe ăștia. Nu mai, deja mă plictisim. Nu vă suport. Bă, nu mai vă suport, intrați. Chiar sunteți nesimțiți, bă. Ok. La minutul 20, da? Am 150 minute. Ok, bun, mai am câteva minute. Bun, ok. Intru eu, două. Ok. Așteptăm. Bun. 67 kids. Ok, domn. Ok. Deci vrei să jucăm așa. Pur și simplu jucăm spam. Ca atâta pot să numesc indexul ăsta spam. De ce nu mai fost suport zisei? Shotgun. Ok. Chiar de cu shotgun. Bine. Ok. Te felici. Care nu știe să joace. Helps. Zi, ai înțeles? Că ai autoim. Plângă că e... Where are you, no boy? Where are you, Bannon? Where are you? De ce ai autoimul pe shotgun, boy? Băieți și mi-l scos să-i bă. Să fă frate cu toți. Bine, bă. Ok. Vrei să dăm urât? Eu dau urât, frate. Mamă, bă, dar ce laga. Și mișcă în 2 FPS-uri. Ok. Bun. Aici. Bun, frumos. Da, hai autohim, frate. De ce nu știi autohim? Ați avut ultima șansă. Dacă nu-l bat, e bulan. Doar atât pot să numesc. Are.
Sau poate n-am eu. Nu știu, una din două. Oh, dar de ce ești? Te-ai supărat? De ce te-ai supărat? Lasă-mi că dă ready. Haide. Las. Haide. Ce te? Hai, frate, crasă. Bun. N-am ce să vă fac, domnii mei. Să nu domnii. Dar chiar stați pe munte timp. Da, bine, domnii. Ok. Scuzați-mă pe mine că nu v-am văzut. Am nebunit. Vorbesc singur. Nu. De ce am lag? Lasă tu lag. De ce am lag? Mi explica și de ce am lag. Lag și lag. Nu mai suport. Stai tu acolo. Dă-te. Crezi că muri. Că voi deja faceți urât. De la 3 runde. Ok. Să trească poate. Nu. He, boy. Bravo, Noviac. Bravo. Singura problema mea e Noviac. Te-am vorbești de stricat. Dă-i meciul. Mai fă suport, de ce nu dați remeci? Ce nu dați remeci? Mai copilor, bă. Nu mai fă suport. Mă, vezi că tot cum ne joci. Crash out. Mai copilor, dați crash out. Că deja nu mai vă suport. Trebuie să iau asta. Trebuie să fac indexul ăsta de... Mai zic eu de ce e direct de pe temul. Next de pe temul. Ce vrei să-i fac lui ăsta? Explică-mi tu mie ce ar trebui eu să-i fac lui ăla, bă. 500 de metri are. Că are de la X-ray de la. Are X-ray, bun. Opa, domnul meu. Ok, deja gata cu gluma că se face prea tare. Și nu știu.
Ce glumă. Nu mai da domnul meu. Nu mai da domnul meu. Bă, da, mai dați-vă. N-am ce să vă fac. Gata. Am înțeles? N-am ce să vă fac. Și gata. Am prea mult lag. Frate, dar mă oftic că am lag. Îngroșe, nu, domnule. Domnul meu, ce ați făcut, domnul meu? Ei, domnul meu, ei, domnul meu, nu mai dați, domnul meu, domnul meu, domnul meu. Domnul meu, dar cine-i domnul meu? Domnul meu, domnul meu, domnul meu, domnul meu, domnul meu. Lasă. Voi, cum dați acum, oamenilor? Eu nu pot să dau așa. Recunosc, nu pot să dau așa. Ce? De ce ai 91 level? Cât are? Rime? Episodul ăsta s-a încheiat, nu mai am niciun chef. Ce să mai văd? Haide, pa, pa.